Salutare mai bun și bine v-am găsit pe canalul meu secundar tutoriale. Am deja doi abonați. Un abonat m-am abonat eu de la canalul meu cel mare, la al meu. Și mi-am un abonat care nu știu care cine. Astăzi vă arăt cum să faceți, cum să puneți un videoclip în Premiere. Hai că vă arăt astăzi cum să faci un episod, să pui un video în Premiere. În primul rând, dați aici pe plusul ăsta. Dați aici, încarcă un videoclip, apăsați pe el și încarcați ce videoclip vreți să puneți. Eu vreau să-l pun aici. Nu pare rău că e prea tare. Aici am și clubul. Mi-am schimbat clubul, să vă zic. Dați înainte. Scrieți aici, da, filmează, da. Scrieți aici, nu știu, eu zic titlu. Acum, descrie, puneți ce vreți. Aici dați public și aici, pe ăsta, setează ca premiere instantanee. Dați acolo, dați așa, după aia mergeți și dați pe programează. Dați aici în câte vrea să fie. Noi suntem în 13, hai să dăm în 13. Dăm ok. Ceasul, hai că mi-l pun și eu pe la 14 și așa. Și pe la așa. Dați ok. Și programați ca setare. Setează ca premieră, după aia ieșiți înainte, dați pe ce vreți, nu contează, și dați încarcă. Și îi gata. Eu v-am arătat, sper că v-am ajutat, pa!